O să te fac să dorești să citești Hard Bones de Colin Hoover în mai puțin de 30 de secunde. Ok, în primul rând este o carte de dragoste absolut superbă, însă nu este povestea obișnuită, clasică de dragoste, nu este totul roz, așa cum știm noi din alte cărți de dragoste, aceasta are un twist. Bea, care este personajul principal feminin, își croiește drumul aproape singură prin viață, pentru că mama ei este dependentă de droguri și, din păcate, chiar ajunge să o piardă pe parcursul cărții ăsteia, așa că este nevoită să se mute la tatăl ei, cu care nu a petrecut aproape nicio clipă în copilăria sa. Însă, acolo îl întâlnește și pe Samson, care o să devină personajul principal masculin al acestei cărți și care este foarte, foarte interesant. Acesta pare tipul de băiat obișnuit din acele locuri, adică are destul de mulți bani, trăiește într-o vilă singur, nu se înțelege cu părinții lui, lucruri de genul ăsta. Însă Bea o să înțeleagă la un moment dat că povestea lui nu este chiar așa și chiar o să ajungă și să-i cunoască secretul. Fast forward câteva luni mai târziu, Samson ajunge să fie închis pentru câțiva ani, cred, și da, Bea decide să-și urmeze visurile cu facultatea și să meargă mai departe cu viața ei, basically. Dar când Samson iese din închisoare, aceasta o să-l aștepte și pur și simplu vrea să aibă o reîntâlnire cu el, ca să spunem așa, ca să mai dea o nouă șansă relației lor. Dacă vrei să afli toate detaliile cărții și sfârșitul poveștii, dacă Samson și Bea o să rămână împreună, te invit să citești Hard Bones de Colin Hoover.